Bună ziua, dragii mei! Bine ați venit la a doua lecție a arcanelor majore. Aici avem, dragii mei, împăratul și împărăteasa aspectate. Am vrut să le prezint așa de la început, pentru că vreau să vă vedeți cum văd eu aceste arhetipuri ale împăratului și a împărătesei. Le numesc în majoritatea timpului, mai ales pe împărăteasă, o numesc o persoană completă. Această completitudine pe care eu o simt la împărăteasă este din cauza asta. Înglobează cele 4 regine, iar împăratul și el înglobează cei 4 regi, energia masculină și energia feminină, pe care o avem cu toții înăuntrul nostru, sau partenerul de viață feminin, partenerul de viață masculin, care vedem aici cât sunt de complexi amândoi. Li s-au dat numele de împărat și împărăteasă, bineînțeles, pentru că este, să spunem așa, arhetipul cel mai puternic, dacă vreți, din tarot. Dar nu pot să-i prezint unul fără celălalt, pentru că sunt parteneri. La fel cum regii și reginele sunt parteneri între ei, la fel împăratul și împărăteasa sunt parteneri între ei. Unul fără celălalt e ca și cum nu funcționează. Pot funcționa, să zicem așa, în particular, da, în privat, fiecare cu viața lui, dar întotdeauna e ca și cum, dacă se vor găsi, vor face un tot complet, da? Se vor complementa unul pe celălalt. Vreau să-i prezint împreună, pentru că vreau să rămână ca introducere între cei doi. Vreau să rămână că împreună împăratul cu împărăteasa formează perechea unită, care nu pot guverna într-un mod creativ unul fără celălalt. De aia vorbim despre a se completa sau a complementa unul pe celălalt. Împăratul guvernează într-un mod intelectual, pentru că este, să zicem așa, caracteristica masculină, iar împărăteasa într-un mod emoțional. Aici avem semnul Venus, care este feminin și care aici direct avem înglobat aceste două energii complementare. Nu pot guverna, după cum am spus, unul fără celălalt, da? Bun, trecem și vorbim doar despre împărăteasă în acest moment. Împărăteasa, ca arhetip, este arhetipul feminin, arhetipul mamei, este aspectat în cele mai multe ocazii în cărțile tarot ca fiind însărcinată. În această carte nu se vede foarte, foarte bine, dar poate da impresia că este însărcinată, da? Se poate vedea. Hai să vedem. Ok, acum da, se vede. Deci, arhetipul mamei, care poate fi o femeie între vârsta 18-40 de ani, da? Care putem să vorbim și despre atracția pe care o are această persoană către lumea spirituală. Lumea spirituală poate să fie lumea de dezvoltare personală, spiritualitate ca credință sau spiritualitate ca această lume ocultă, să spunem așa, învățăturile oculte, da? Dacă vreți. Am spus că reprezintă arhetipul mamei sau arhetipul feminin, pentru că ne reprezintă fertilitatea, nașterea și creativitatea. Să nu uităm că trebuie mereu, în contextul în care facem o citire de tarot, să ne uităm, să ne întoarcem mereu și mereu la arhetipul pe care îl reprezintă această energie. Deci, fertilitate, naștere și creativitate. Vorbim, bineînțeles, și de abundență și de alte aspecte, dar acestea 3 sunt cele mai importante. La fel cum am explicat și în prima lecție, vorbim despre cele 3 aspecte despre care ne poate vorbi o arcană. Energia ta sau energia unei alte persoane, o acțiune din viața ta sau un eveniment. Da? O să tot repet aceste 3 aspecte ca să rămână foarte bine acolo îmbibate în creierul nostru.
Dacă vorbim despre tine sau despre energia unei alte persoane, vorbim despre o persoană foarte puternică, cu un statut înalt, cu o anumită putere, da? Vorbim despre un guvernator aici, da? O persoană care își guvernează singură viața, aspectând și conținând aceste 4 energii, vorbim despre energia iubirii, despre energia atractivității sau a vitalității, a creativității, energia stabilității financiare. Este o persoană care își procură singură stabilitatea financiară, nu are nevoie de cineva care să o întrețină, da? Și deține și energia spadelor, a inteligenței, a comunicării asertive și așa mai departe, da? Deci trebuie să nu uităm că această persoană guvernează de pe această poziție de înglobare a celor 4 energii pe care le are foarte bine stabilite în ea însăși. Deci vorbim despre o persoană cu un statut înalt, cu acea putere, vorbim despre o persoană protectoare, pentru că vorbim de un guvernator aici, da? Împăratul, împărăteasa sunt guvernatori și sunt foarte protectori cu cei apropiați. Să nu uităm, este aspectată foarte mult această, ca o mamă, este foarte protectoare cu cei apropiați ei, iubește foarte mult natura, aici o avem aspectată pe un tron în mijlocul naturii și se poate fi o mare inspirație pentru cei din jur. Ea și-a câștigat acest tron, nu i-a căzut nimic din cer, da? O persoană nu se naște împărat sau împărăteasă pe această planetă, ci experimentează și rămâne cu toate, hai să spunem așa, părțile și pozitive și negative din toate aceste 4 energii pe care le înglobează, da? După cum am spus, este o inspirație pentru cei din jur, este caldă, dar fermă, pentru că de-aia este o conducătoare, să zicem așa, și o inspirație pentru ceilalți. Îi place să guverneze. În casa ei, împărăteasa este guvernatoarea casei. Nu contează că dacă tu, de exemplu, este energia ta și tu, să spunem așa, nu ai un job, că nu un job ne face persoane nici în ziua de azi, nici înainte. Ideea este că dacă tu stai acasă, ești o femeie casnică, să spunem așa, tu ești împărăteasa casei tale. În casa ta totul este în armonie, totul este în liniște și pace. Îți guvernezi casa ca și cum ar fi imperiul tău. Tu ești cea care știe unde sunt toate lucrurile, tu ești cea care știe ce se poate cheltui, ce nu se poate cheltui, tu ești cea care hotărăște la ce se mănâncă, tu ești guvernatoarea casei tale, da? Mie îmi place să o numesc o persoană completă din prisma acestor 4 energii la care are acces și pe care le are foarte bine implementate în ea însă și această persoană, dar și pentru creativitatea minții sale. Vedeam că are o coroană cu flori pe cap, asta ne vorbește despre o creativitate abundentă, da? Și capacitatea de a conecta spiritul cu materia. Fiind înglobând aceste 4 energii, tot ce ține de spirit, da? De spirit, de minte și de real și de material, această persoană poate, această persoană poate, are capacitatea să se conecteze din să conecteze spiritul cu materia, da? Bun, dacă reprezintă o acțiune, aici vorbim despre o acțiune de creativitate. Ori vorbim despre ceva la care lucrezi, că lucrezi la un proiect foarte creativ, nu contează ce înseamnă, că pictezi, că, nu știu, ceva care pe tine te inspiră, ceva pe care pe tine te face să te simți, să zicem așa, viu. Dacă vorbim despre un eveniment, poate fi un eveniment cu o anumită doză de
hai să zicem așa, de abundență, da? De prosperitate. Vine un eveniment prosper, abundent, nou, creativ în viața ta. Fraza, și în lecția cu numărul 1 am spus fraze la fiecare dintre arhetipuri, fraza acestei cărți este: nu trebuie să demonstrezi nimic nimănui, ai în tine tot ce ai nevoie, acceptă-te așa cum ești. Așadar, având aceste 4 energii aici, aceste 4 regini înglobate în ea însăși, această carte îți spune că nu ai de ce să te chinui să demonstrezi nimic nimănui. Pentru că tu ai tot ce ai nevoie înăuntrul tău. Acceptă-te așa cum ești. Și atât. În partea cu sănătatea, nu ne anunță probleme de sănătate, ci mai degrabă lipsa problemelor de sănătate. Aici vedem o persoană total sănătoasă, în mijlocul naturii, o persoană care știe că trebuie să aibă grijă de corpul ei, o persoană care știe că conexiunea cu natura este una care te poate ajuta să depășești orice problemă de tip sănătate, da? Așadar ne poate vorbi despre conexiunea cu natura. Mergi în natură să te energizezi sau mergi în natură să te vindeci. Natura te poate vindeca. Ar putea să fie una dintre aspectele sănătății. Dacă punem întrebare de da sau nu, să vedem ce răspuns ne dă, împărăteasa întotdeauna vine cu un răspuns pozitiv, întotdeauna. Dacă vorbim despre muncă sau economie în general, vorbim despre productivitate, despre abundență, despre succes. Aici vedem o femeie de afaceri, da? Sau vorbim despre o promovare, pentru că are un statut. Această carte a împărătesei ne vorbește despre statut, deci putem vorbi despre o promovare la locul de muncă. Cuvintele cheie ale acestei arcane sunt creativitatea, abundență, frumusețe, eleganță, seducție, putere, vitalitate și, nu în ultimul rând, sarcină. Da? Părțile negative, că bineînțeles avem și părți negative în această carte, vorbim despre arhetipul amantei ca parte negativă, pentru că aici vedem pe partea negativă această energie feminină își folosește seducția ca armă de a cuceri în favoarea ei ceea ce ea își dorește, adică poate fi acea, să zicem, tânără care este amanta unui om de afaceri, unde, să zicem așa, își folosește seducția pentru ceea ce ea își dorește. Fiind o parte negativă, seducția, nu neapărat putem să ne ducem până la cuvântul, să zicem așa, da, nu îl voi spune. Rămân la partea negativă, amantă, seducția ca armă de a cuceri în favoarea ei, da? Un tip de egoism, și vorbim despre tentație. Poate fi o persoană care te tentează sau care vrea să vrea ceva de la tine și își folosește toate armele din dotare și va deveni foarte tentantă pentru tine. Asta vreau să spun. Da? Cam asta este cu împărăteasa. Este o energie extraordinar de, hai să spunem așa, interesantă. Trecem la Domnul Împărat, care, la fel cum am vorbit despre împărăteasa, aici vedem înglobarea celor 4 regi și vedem această energie completă a împăratului, care ne vorbește despre siguranță, că arhetipul reprezintă tatăl, energia masculină, deci
care ne poate vorbi despre un bărbat între 40 și 65 de ani, că vorbim despre o persoană responsabilă, impunătoare, de caracter dur, dominant, da. Împăratul ne vorbește despre protecție, inspiră în disciplină și ordine, oferă stabilitate, siguranță și echilibru, pentru că îl avem aici înglobat cu cei 4 regi, care fiecare dintre el vine cu stabilitate emoțională, ăsta vine cu stabilitate, să zicem așa, de focul, la fel cum vorbim despre împărăteasă că este creativ, împăratul este și el creativ, doar că într-un mod masculin. Poate vorbi aici despre seducție, poate vorbi despre stabilitate materială și poate vorbi despre stabilitate, hai să zicem, o minte sănătoasă, da? O minte sănătoasă într-un trup sănătos avem în acest personaj. Reprezintă autoritatea și puterea. Să nu uităm, este arhetipul tatălui, care în ochiul oricărui copil, tatăl este autoritate și putere, iar mama, după cum am spus, este o bunătate, creativitate și protecție către familie. Așadar, aici avem arhetipul autorității și a puterii. Să nu uităm că trebuie să mergem întotdeauna înspre arhetip când facem o interpretare în cărțile de tarot. Împăratul este curajos, nu se dă bătut niciodată, este pregătit să facă față oricărui atac și folosește legea pentru a așeza ordinea în jurul lui. De aceea vorbim foarte des cu aceste cuvinte despre împărat. Ordine și disciplină, da? Dacă ne vorbești despre energia ta sau alte persoane din jurul tău, aici vorbim despre această energie de putere, de protecție, de inspirație, de disciplină. Dacă vorbim despre o acțiune, vorbim despre o acțiune în care, să zicem, vrei să cucerești ceva. De ce spun asta? Pentru că, da, am aici foicicile mele, da? De ce spun asta? Pentru că împăratul este un cuceritor. Acțiunea este cucerirea. Trebuie să cucerească ceva. Împăratul întotdeauna are o împărăție extraordinar de mare, pentru că el a cucerit și va continua să cucerească. Ca acțiune ne reprezintă cucerirea, da? De teritorii sau de ce vrei tu să cucerești. Tu știi ce ai nevoie în viața ta să cucerești sau să construiești, de ce nu? Dacă vorbim despre un eveniment, vorbim despre un eveniment, poate fi un eveniment, hai să zicem așa, dur, dacă vrei, în viața ta, și va trebui să faci față acelui eveniment cu de pe o poziție de superioritate, să spunem așa. Deci în momentul în care în viața ta se întâmplă ceva care îți zdruncină cumva stabilitatea, tu trebuie să iei poziția împăratului în care spui: eu sunt, eu pot și eu fac. Reprezintă semnul zodiacal al berbecului, primul semn din zodiac care ne vorbește despre acțiune, curaj, independență și cuvântul principal este acțiune, da? Orice eveniment vine în viața ta, tu trebuie să știi, să acționezi, bineînțeles, cu maturitate, pentru că aici vedem un personaj bătrân. Dacă sunteți atenți la această carte, aici vorbim despre un personaj cu o anumită vârstă, da? Nu este oricine, chiar dacă, de exemplu, tu ai 20 de ani, poți să fii foarte matur și să știi cum să te înfrunți evenimentelor care vin în viața ta. Îți dă curaj această persoană, ai cele 4 energii de care te poți folosi. Este o energie extraordinar de încrezătoare, să spunem așa, de care te poți folosi ca să poți să ieși cu bine din acel eveniment din viața ta. Fraza cu care vine împăratul este să crezi în tine, domină-ți impulsurile și vei putea domina întreaga lume și toate lucrurile care se află în ea. Fă ce știi că e cel mai bine, fii just și drept.
Asta este fraza cu care vine această energie. Dacă vorbim despre sănătate, vorbim despre probleme cu spatele și zona lombară. Acest tron pe care este așezat împăratul este un tron de piatră, după cum se poate vedea. Așadar, nu are cum să fie comod și este implicit, ne duce implicit cu gândul la probleme lombare sau cu coloana vertebrală, da? Și ne vorbește și despre problemele genitale masculine, probleme în zona genitală la bărbați. Ne vorbește despre probleme de potență și probleme de reproducere, da? Ar putea să fie bărbați care nu pot face copii, de exemplu, sau care au probleme cu potența. Dacă vorbim despre muncă sau economie, aici vorbim despre un șef. Poate fi o figură de autoritate, da? Un șef sau o instituție, o firmă, da? O anumită poziție de lider, vorbim despre un lider sau un supervizor, cred că se spune în românește. Ne indică succes în afaceri dacă ai disciplină, bineînțeles. Aici nu vorbim despre că îți vine succesul pentru tine, ci tu trebuie să fii foarte disciplinat, să știi că aceste 4 energii să le ai complet echilibrate în tine ca să poți să dai dovadă de această completă disciplină, să poți face afaceri profitabile. Dacă vorbim despre întrebare, despre un răspuns de da sau nu, răspunsul este pozitiv și cu o evoluție foarte rapidă, pentru că împăratul, după cum am spus, cuvântul principal este acțiune și cucerire. Cuvintele cheie: lider, putere, stabilitate, sprijin, ordine, disciplină, protecție, responsabilitate, rațiune, echilibru, respect, autoritate, dreptate, potență, masculinitate. Părți negative ale acestei energii sunt rigiditatea, pentru că îl vedem pe acest tron rigid, da, de piatră, după cum am spus, și vedem, dacă suntem atenți, sub aceste haine roșii avem o armură, ceea ce îl face să fie foarte rigid în ideile lui, în, știu și eu, în felul în care face lucrurile, da? Deci, aspectul este negativ, rigiditate, dominare. Atunci când trăiești în ego și te folosești de aceste 4 arhetipuri ale regilor, de exemplu, tu ai și înglobat, împăratul are înglobat și partea pozitivă și partea negativă a acestor energii. Ei bine, în momentul în care îl vedem că este aspectată foarte bine sau foarte mult partea negativă, este atunci când se folosește când este dezechilibrată energia celor 4 regi și o folosește partea negativă a fiecărui rege în parte, da? Aici vreau să rămână un pic așa în mintea voastră, să nu uităm conexiunea pe care o are împăratul cu cei 4 regi și împărăteasa implicit cu cele 4 regine, da? Aici vorbim despre acea dominare a celorlalți, controlul asupra celorlalți, tiranie poate fi, depinde de contextul în care ne este spusă această povestioară într-o etalare, da? Dictatură poate fi, abuz de putere poate fi, violență poate fi, da? Deci astea sunt aspectele negative ale împăratului. După cum am spus, reprezintă semnul zodiacal Berbec și implicit Scorpion, pentru că aici îl avem pe Marte, da? Avem aici capul acestor berbeci așezat pe carte, așadar vorbim despre Berbec sau Scorpion. Nu știu dacă ar mai fi ceva de spus, mai multe amănunte nu, vreau să rămână cumva, să zicem, scurt și la obiect, așadar le avem deja în mintea noastră. Bun, trecem mai departe la Marele Preot. Marele Preot este
arhetipul maestrului, da, sau al ghidului spiritual. Poate fi vorba despre un profesor, despre, nu știu, cineva de care tu te simți inspirat. Aici vorbim despre tradiție, dar hai să o luăm așa. În primul și în primul rând este prima carte protectoare, da, și reprezintă puntea dintre cer și pământ. În etalările mele, în anumite contexte, depinde de povestea pe care ne-o spunea în acel moment tarotul, spuneam că această carte face punte între cer și pământ, este uniunea dintre spiritual și material, da? Terenal, dacă vreți. Bun. Simbolizează uniunea prin căsătorie, compromisul și tradiția, înțelepciunea, credințele înrădăcinate, normele și legile. Să nu uităm întotdeauna să ne întoarcem la aceste aspecte din această carte. Din nou vorbim despre faptul că înglobează cele trei aspecte: energia ta sau alte persoane, o acțiune sau un eveniment. Ei bine, dacă vorbim despre energia ta, în primul și în primul rând aici vorbim despre o persoană, energia ta sau alte persoane, da? Vorbim despre o persoană înțeleaptă, o persoană cu o anumită care a fost crescută, să spunem așa, într-un anumit fel tradițional, lucruri care ți-au servit până în ziua de astăzi, da? Dar care probabil te mențin într-un fel sau altul îndoctrinat, poate fi. Dacă este energia ta sau energia alte persoane. Dacă vorbim despre o acțiune, Marele Preot vine cu acțiunea căsătoriei, a facerii căsătoriei sau a desfacerii căsătoriei, atenție, ne poate vorbi despre un divorț sau despre o căsătorie. Dacă vorbim despre un eveniment, poate vorbi despre, hai să zicem așa, aici probabil că ar trebui să le pun invers. Ca eveniment este o căsătorie sau un divorț, iar ca o acțiune este mergi la psiholog. De foarte multe ori a reieșit în etalări acest îndemn al Marelui Preot să mergi la psiholog dacă ai nevoie să îți schimbi cumva felul în care vezi lucrurile sau felul în care merge relația ta, da? Acțiunea este caută îndrumare în altă parte, pentru că ne vorbește despre acea, să zicem, norme și legi. Și dacă nu știi singur cum să ieși din acele norme impuse de tradiție sau impuse pur și simplu de tine, ești cumva îndemnat să mergi la psiholog. Dacă vorbim despre, hai să spunem, fraza pe care o transmite Marele Preot este: când ucenicul este pregătit, apare maestrul. Ne poate spune că ești pregătit să ceri ajutorul, vrei să găsești răspunsuri la întrebările tale ca să obții o nouă viziune și percepție. Da. Dacă vrei despre sănătate, această carte ne vorbește despre probleme la nivel cervical, coloană și zonă lombară. Din nou vorbim despre aspectele care ne arată aici o persoană pe un tron, din nou la fel ca și împăratul, un tron de piatră, da, care nu este absolut deloc comod. Cervicalele pot fi din cauza acestei tradiții înrădăcinate, acelor norme rigide, da? Vorbim de acea rigiditate, este diferența între probleme de sănătate de la împărat și probleme de sănătate de la Marele Preot, de la Marele Preot sunt cumva asemănătoare, dar din alte motive, să spunem așa. Dacă vorbim despre muncă sau bani sau economie în general, vorbim despre îndemnarea, da? Această carte te îndeamnă să fii rațional, să administrezi banii foarte bine,
Aici vorbim și poate reprezenta și instituții de stat sau ne poate vorbi despre persoane care au vocația de a fi psihologi, profesori sau preoți. Da? Cam asta este ceea ce ne înglobează această energie. Întrebarea de da sau nu, răspunsul este pozitiv, dar de evoluție foarte lentă din cauza acestor rigidități, aspecte rigide. Da? Cuvintele cheie ale acestei cărți este credința înrădăcinată, tradiție, religie, căsătorie, ghid spiritual, înțelepciune, mediator, iar ca aspecte negative, imediat când pun foicica aici, dar știți că eu sunt foarte naturală, eu nu stau să fac aici, suntem între prieteni, așadar o să vedeți cât o foicică ceva pe aici, pe la mine. Părțile negative, după cum am spus, este guru fals, adică este o persoană dogmatică care încearcă să indoctrineze și pe alții. Așadar, trebuie să fiți atenți, să mirosiți acest tip de persoane în momentul în care vedeți că vi se spune trebuie să faci așa, cuvântul, nu știu, o dogmă religioasă, vorbim aici despre o dogmă religioasă sau despre acel guru fals care, de exemplu, tu te duci, nu știu, la o cum se spune, la un webinar sau ce știu eu, ce să mai faci în ziua de astăzi în săli de conferințe și acea persoană are acel mare talent de a te captiva și a deveni pentru tine un guru, dar el în viața reală nu face ceea ce propovăduiește acolo. Atenție, aici este vorba de, ca să înțelegem cuvântul guru fals, da? Cam asta este. Și din nou aspectul negativ, bineînțeles, este rigiditatea. Dar este acea rigiditate strict normativă și tradițională. Este cel mai aspectat punct, să spunem așa, la Marele Preot, da? Reprezintă semnul zodiacal al Taurului. Ok, trecem mai departe la următoarea arcană, care este îndrăgostiții sau amanții, li se mai spun în alte seturi de cărți. Vorbim despre arhetipul iubirii, să spunem așa, dar și a conflictului emoțional, pentru că nu am aici cu mine, să zicem așa, tarotul de Marsilia, nu l-am cu mine, pentru că acolo este aspectat un pic arhetipul alegerii, da? De ce spun asta? Aici avem două personaje, da, masculin și feminin, și aici sus avem un înger care e ca și cum îi pune pe cei doi care sunt conectați la nivel emoțional, îi pune pe cei doi într-o situație de alegere, într-o situație de criză. Există aici o răscruce, sunt cumva la o răscruce și nu știu ce să facă, ce să aleagă. Vorbim despre Adam și Eva aici. Aici avem aspectat în spatele personajului feminin, avem aspectat un copac cu un șarpe pe copac, un copac cu fructe, da? Este, hai să spunem așa, acea stați să-mi astup, nu știu dacă mă vor penaliza ăștia de la YouTube sau nu, să le astup aici goliciunea acestor persoane, da? În fine, ce vreau să arăt este că aici vedem copacul, se vede, da? Vedem copacul cu șarpele încolăcit pe copac și aici avem fructele. E ca și cum ar fi copacul înțelepciunii sau copacul cunoașterii, da, în care era interzis să mănânce și l-avem pe partea personajului feminin. Pe partea personajului masculin avem un copac
din nou un copac care are doar niște flori. Ce vrea să ne spună acest aspect este că aceste două personaje sunt între a face o alegere între cunoaștere sau pur și simplu rămânem așa cum suntem, da? Puri din punct de vedere al florilor, vorbim despre puritate, rămânem așa cum suntem și nu încercăm să cădem ispitei de a mânca din mărul cunoașterii. Acest înger ne vorbește despre hai să spunem așa, uniunea pe care a făcut-o, uniunea spirituală a acestor două persoane, pentru că aici vorbim despre două persoane conectate. Mai întotdeauna vorbim despre, când vorbim despre cartea îndrăgostiților, vorbim despre persoane cu o conexiune specială între ei, da? Că sunt îndrăgostiți sau nu, cartea se cheamă Îndrăgostiții, nu contează că sunt îndrăgostiți sau nu, aici vorbim despre o conexiune la nivel spiritual, o conexiune deosebită între ei. Ei bine, aici, după cum am zis, este vorba despre arhetipul iubirii, dar și a conflictului emoțional, pentru că trebuie făcută o alegere în iubire și nu știi ce să alegi pentru tine, nu știi ce e mai bun pentru tine. Acum, este o carte care ne vorbește despre o situație de criză, unde trebuie neapărat să facem acea alegere, este o răscruce de drumuri. Secretul este să ne ascultăm vocea interioară, care, pe o parte, este reprezentată de acest înger, da? Este decizia pe care trebuie să o luăm, este pe lângă faptul că trebuie să ne ascultăm vocea interioară, trebuie să ne ascultăm și mintea, dar să nu uităm niciodată că această decizie, indiferent că o luăm într-un moment de criză sau într-un moment în care pur și simplu e nevoie să o luăm, ideea este să o iei ascultându-ți mintea, dar și sufletul, dar să fie în beneficiul tău. Este ca și cum ai face o alegere egoistă, dacă vrei să-ți fie ție bine. Mie așa îmi place să explic această carte. Este o decizie crucială care ne va schimba viața în totalitate. Atenție, nu este o decizie în care acum pot să decid asta și mâine pot să decid asta la altă. Nu. În momentul în care te-ai hotărât să iei decizie, această carte spune că e momentul să iei decizia, gândindu-te la binele tău. Mie asta îmi place să spun, da? Și în etalări. Și trebuie să fii conștient, de aia trebuie să te asculți și mintea și inima, trebuie să fii conștient că îți va schimba viața în totalitate, de aceea sfatul este să-ți asculți și intuiția, dar și rațiunea, da? Să nu faci, zicem așa, să iei decizia doar dintr-o singură parte. Important este să-ți fie ție benefică acea decizie pe care o iei. Fraza cu care vine cartea îndrăgostiților este: crede în sfatul intuiției tale când ai nevoie să iei o decizie corectă și nu îți schimba părerea. De aia este foarte importantă și rațiunea, da? Nu îți schimba părerea. Dacă vorbim despre sănătate, această carte ne vorbește despre organe duble, da? Organe duble sau membre duble. Două picioare, două mâini, avem aici pieptul, avem aici urechi, ochi, tot ce înseamnă dublu. Organe, nu știu, rinichi, știu și eu ce mai avem pe dinăuntru dublu, ovarele la femei, testiculele la bărbați, tot ce înseamnă dublu, dragii mei, este aspectat în sănătate în această carte, da? Deci, poate reprezenta probleme la aceste organe duble. Dacă vorbim despre muncă sau bani în general, vorbim despre asocieri, contracte, asocieri cu cineva din familie sau partenerul de viață chiar, sau un prieten drag ție. Contracte favorabile, bineînțeles, semnături de contracte vedem în această carte. Întrebare de da sau nu, răspunsul este negativ sau cel puțin ți se spune ia-ți timpul necesar pentru a te gândi foarte bine, pentru că ne reprezintă ca arhetip alegerea, da.
Părțile, nu, hai să trecem la cuvintele cheie. Cuvintele cheie sunt alegere, uniune, atracție, conexiune specială între două persoane, după cum am spus, iubire și contracte. Părțile negative sunt criză, răscruce de drumuri. Bineînțeles, când vorbim despre părțile negative, depinde cum iese în contextul etalării. Nu poți să spui și pozitiv și negativ în același context, că trebuie să fie aspectat o parte pozitivă și o parte negativă în acea etalare pe care tu vrei să o faci. Deci, părțile negative, criză, răscruce de drumuri, ruptură de relație, tentație, poate fi triunghi amoros, atenție, mai ales când iese în combinație cu alte cărți care, bineînțeles, majoritatea le cunoaștem, dar când vom ajunge la ele le vom explica. Conflict emoțional și indecizie. Partea negativă este stau în această criză și nu știu ce decizie să iau, da? Este o parte negativă pentru că ești în conflict emoțional, tu cu tine, partea ta pozitivă și partea ta, masculină și feminină din tine sunt în dezechilibru și nu știu ce decizie, da? Nu știi ce decizie să iei și atunci trăiești cumva o criză, poate fi o criză de identitate, atenție. Eu am spus în anumite etalări ale mele, când am văzut aspectat această criză, am spus-o, așadar ne poate vorbi despre o criză individuală a ta sau a partenerului sau a cuiva din familia ta, da? Ca semn zodiacal reprezintă semnul Gemenilor, da? Bun, dragilor, ne oprim aici și astăzi, în următoarea etalare, vom vorbi de alte arcane. Vă pup și ne vedem în curând. Ceau!